Bine v-am găsit. Am o temă pentru voi care e oarecum specială, dar când am auzit-o pe Irina vorbind, am zis, wow, ce potrivire excelentă, pentru că deși tema, dilema expertului, pare să fie una tehnică, în realitate nu este. Am să trec repede peste definiția tehnică. Definiția tehnică zice cam așa: un expert care știe că are de spus ceva, dar nu-i vine să spună pentru că s-ar putea să-l dezavantajeze. Nu știu dacă vi s-a întâmplat vreodată lucrul ăsta. Știi care e adevărul, știi că ar trebui să-l spui, dar fie ca să nu superi, fie pentru că nu se potrivește cu tine, te gândești să nu-l spui totuși. Ei, asta i s-a întâmplat unui client al meu care a venit și mi-a zis, nu știu ce să fac pentru că uite ce am pățit. Am venit la un moment dat într-o companie multinațională și fiind în compania respectivă CEO, mi-am dat seama că nu are sens acea companie sucursală din România. Așa că expertul din mine, tehnic, s-a revoltat și a zis, ar trebui să mă duc să le spun celor de la compania mamă că, de fapt, nu e cazul să aibă sucursală în România. Da, dar eu eram CEO. N-am să vă spun ce a făcut decât poate în pauză. Nu este în sală, dar ideea este că nu mai are job. Și m-am gândit foarte mult la lucrul ăsta și cred că totul pleacă din altă parte. Nu pleacă de la această dilemă tipică a expertului de care se vorbește tehnic în dicționare. Pleacă din altă parte. Pleacă de la a înțelege ce e un expert. Pleacă de la a înțelege ce înseamnă să fii performant. Pleacă de la a înțelege ce înseamnă să-ți ridici standardele de performanță. Și în ultimii 20 de ani, am să vă spun ce s-a întâmplat în primii, dar în ultimii 20 de ani asta m-a preocupat cel mai mult. Cum faci ca să îți ridici mereu standardul de performanță? Care sunt abilitățile, tehnicile, metodele prin care standardul tău de performanță să fie mereu urcat, fie și cu 1 milimetru sau 1 centimetru sau 1 metru sau mai mult decât atât? Cum faci? Care e metoda? Și cred că apar două dileme noi. Prima dilemă este, sunt mai multe căi de a deveni expert pe care o aleg. A doua dilemă este, am devenit expert și sunt mai multe variante prin care pot să-i ajut pe ceilalți pe care o aleg. Și poate pare paradoxal, dar nu este. Ambele dileme se rezolvă nu din punct de vedere profesional, ci mai curând din punct de vedere personal. Și ca să pot să intru în subiect și în cărnița subiectului, pentru că eu fiind trainer de profesie, simt nevoia să vă ofer ceva foarte palpabil și concret cu care să plecați acasă, așa că am să încep cu o definiție care să fie însă înțeleasă altfel decât în dicționare. Aveți în mapele pe care le-ați primit o foaie cu niște cifre. Ați găsit-o? Vă rog să vă uitați repede după foaia respectivă, uitați-vă după foaie și scoateți foaia la iveală. Avem un exercițiu de vreo 20 de secunde, nu mai mult. Dar e important să aveți foaia. Cei care n-ați găsit foaia, uitați-vă la un vecin, mai ales la fața lui, pe parcursul acestui exercițiu. Pentru că dacă vine vorba de dilemă, fața lui va exprima ceva din această categorie. Câți dintre voi ați găsit foaia? Dați-mi un semn. Suficient. Perfect, perfect. Dacă aveți și ceva de scris, e și mai bine. Am să vă rog acum să luați foaia respectivă și aveți fix 20 de secunde ca să încercuiți în ordine crescătoare numerele de pe foaie, pe măsură ce le găsiți, de la 1 până la cât puteți ajunge în 20 de secunde. Începem în 2 secunde. Porniți. Aveți 20 de secunde ca să încercuiți. Și vă rog să încercuiți și să-mi spuneți la ce număr ați ajuns în 20 de secunde. Vă cronometrez. Mai aveți pe ceasul meu încă 10, ceasul meu contează aici, mai aveți încă 6, s-ar putea să mai aveți câteva secunde. Să zicem că timpul a expirat. Stop. La ce cifră ați ajuns cu încercuitul? 12. Altcineva? A ajuns cineva la 68. Ai trecut prin toate? Ci că nu. Bun. Cei care au trecut prin toate cifrele, la ce cifră? Am auzit un 11, un 12, mai ce? 11, 12, 14, deci în 25 de secunde ați ajuns acolo. Să presupunem că vine cineva la voi, se uită în foaie și zice așa, băi, foarte interesant, te ajută dacă facem asta? Și vă rog să trageți o dungă pe foaia respectivă și să vedeți dacă vă ajută. Vedeți dacă e util să trageți o dungă verticală prin mijlocul acelei matrici de cifre. Și vedeți în ce măsură devine mai ușor să încercuiți în continuare. Devine mai ușor? De ce? Ziceți mai tare un pic. Ați observat un
un tipar. Numerele impare sunt într-o parte, numerele pare sunt în cealaltă parte. Vedeți dacă această tehnică vă ajută de asemenea. Mai trageți o dungă și vedeți în ce măsură există un tipar și acolo. Hai să ne uităm cu atenție. Pac, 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 pac. Pac, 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 pac. Observați tiparul? După părerea mea, asta face un expert. Ceea ce face un expert este să descopere sau să decodifice tipare de succes care în exterior par foarte simple, dar în realitate nu sunt simple pentru un începător. Și atunci, în momentul în care expertul vine, expertul este cel care are mai multă cunoaștere decât cei pe care îi poate servi, dar în același timp mai are ceva. Expertul respectiv are o simplificare a acelei cunoașteri astfel încât ea să poată fi ușor utilizată de cei din jur. Și întrebarea care se pune acum este dacă asta se aplică doar la cifre sau se aplică în toate domeniile. Și răspunsul e evident că se aplică în toate domeniile. În toate domeniile poți să descoperi tipare care te duc la succes mult mai repede. Poți să descoperi niște standarde de performanță mai înalte pentru simplu motiv că există astfel de scurtături. Și ajungem la prima dilemă. Dacă asta e un expert, dacă asta înseamnă să fii expert, cum reușești să ajungi acolo? Și eu cred că sunt 3 căi. Și prima dintre ele am descoperit-o cu ajutorul părinților mei. Pentru că, de fapt, cred că sunt 3 modele prin care poți să ajungi expert în viața ta. Și când spun expert, repet, nu mă refer la un anumit standard profesional, ci mă refer la expertul din tine, la performerul din tine. Părinții mei îmi spuneau întotdeauna, Andy, du-te la școală. Și eu mă duceam la școală și veneam după aia de la școală și maică-mea îmi punea o întrebare. Și întrebarea era, ți-a plăcut azi la școală? Și răspunsul era, nu. Dar nu este nimic care să-ți fi plăcut? Nu. Nu-ți place nici măcar educația fizică? Nu. Dar îți place măcar ceva, nu materiile, altceva de la școală, îți place? Nu. Și atunci ai mei au găsit o strategie motivațională pentru mine. Și ea sună cam așa. Andișor, te rog să faci un efort. Și de fiecare dată când era ceva ce nu-mi plăcea, trebuia să fac un efort. Domnul din imagine nu sunt eu, dar aș putea să fiu eu. Am o fotografie similară, numai că nu e la fel de impresionantă. Strategia efortului. Hai să faci un efort, că dacă faci un efort vei reuși. Și toată școala am făcut un efort. Și încă un efort. Și încă un efort. Și am ajuns la facultate. La contabilitate. Taică meu vine când eram în liceu și zice, bă, la ce să te dau? La facultate. Și având o relație deosebită cu el, zic, la ce vrei tu? Și el zice, stai să mă gândesc. Și închide ușa, se duce în hol, aveam telefoane fixe pe vremea aia, se duce în hol, dă câteva telefoane la foști colegi de facultate, în timp ce se gândea probabil, după aia se întoarce, eu ascultasem toate conversațiile, se întoarce, deschide ușa și triumfător zice, m-am gândit. Zic, te dau la contabilitate și informatică de gestiune, că asta se caută acum la Iași. Așa că eu am făcut un efort. Și m-am dus la facultatea de informatică și contabilitate și am terminat-o. Da? Și după aia m-am dus la master. Și el a fost un moment în care s-a schimbat ceva în viața mea. Asta nu e de la master, poza asta. Dar erau vacanțe. S-a schimbat, eu sunt domnul de acolo, din ecran. Da? Ceea ce s-a schimbat însă e ceva foarte semnificativ. Am descoperit ceea ce se numește astăzi dezvoltare personală și fiind extraordinar de pasionat de psihologie practică, am zis, nu se poate să fiu numai eu, trebuie să mai existe cineva. Așa că m-am dus în stânga, în dreapta și am întrebat, bă, te interesează chestia asta? Da, mă interesează, da, mă interesează, da, mă interesează. Și m-am dus imediat și am adunat niște grupuri și după aia, căutând pe internet, am reușit să aduc niște traineri din afară și primele conferințe de dezvoltare personală din România cu public mare, vorbim de sute de oameni, s-au desfășurat în special în Iași, într-o epocă în care lumea era interesată de dezvoltare personală mai mult în mintea mea decât în realitate. Dar, probabil cu mult cuvânt cheie, entuziasm, am reușit să conving niște persoane să vină. Și acele persoane nu erau chiar puține. Putem înlocui această strategie a entuziasmului cu alta, să nu o numim entuziasm, ci să o numim pasiune. Dar prefer cuvântul entuziasm pentru că el înseamnă ceva foarte semnificativ. Entuziasm înseamnă prezența spiritului în om, pe când pasiune înseamnă suferință la nivel etimologic.
Așa că mie cuvântul entuziasm îmi place foarte mult și cred că asta poate fi o strategie de a deveni expert. Pur și simplu depui foarte mult efort și ești entuziast. După care, entuziasmul m-a purtat, am renunțat la contabilitate, deși am profesat 2 ani. Voi fi și masochist un pic. Și eram atât de pasionat și entuziast de ce făceam, încât la un moment dat m-am însurat. Nu asta trebuia să spui, Andy. Încât la un moment dat m-am uitat în buzunar. Și zic, bă, da, entuziasmul ăsta nu se reflectă în portofel? Și am început să mă împrietenesc cu câțiva antreprenori. Și unul dintre ei mi-a deschis mintea, pentru că la o întâlnire, și asta nu se întâmplă foarte de mult, probabil cu 6-7 ani în urmă, mi-a zis, bă, dar tu cu ce te ocupi? Asta mi-aduce aminte de ce îmi zicea maică mea când nu mai făceam contabilitate. M-a întrebat, tu cu ce te ocupi? Eu zic, sunt trainer. Și ea zice, 3 cum? Zic, trainer. Și zice, și eu la vecini ce le spun? Lucrurile s-au rezolvat când am apărut la televizor. Pentru că vecinii veneau și întrebau, cu ce se ocupă Andy? A apărut la televizor. Nu trebuie să mai întreb. Dar cred că sunt 3 strategii mari. Este strategia efortului, este strategia entuziasmului, dar există o strategie pe care am învățat-o de la acest antreprenor și mi-a zis, dacă vrei să ai succes, trebuie nu doar să fii pasionat sau entuziast, trebuie să știi ce să oferi, frate. Și ca să știi ce să oferi, ai nevoie să te pui în pielea oamenilor respectivi. Eu zic, nu înțeleg nimic. Zice, fii atent, dacă tu ești bărbat și vrei să-ți deschizi un magazin de jucării sau haine pentru bebeluși sau pentru mămici, da? Trebuie să știi să te pui în pielea personajelor respective. Și eu zic, cum? Și el mi arată o imagine. Zice așa. Vedeți imaginea? Zic, am înțeles, asta înseamnă empatie. Ok. Și empatia e foarte importantă în general și o numesc empatie socială. Pentru că nu e vorba doar de empatie între 2 oameni, e vorba de a înțelege cu adevărat ce vrea clientul tău, ce vrea omul pe care îl servești. Tu, în mintea ta de expert, poți să crezi o grămadă de chestii, dar în realitate empatia e cea care contează. Sau entuziasmul. Sau efortul. Nu știu exact. Ar trebui să începem. Cu empatie, cu entuziasm, cu efort. M-am dus la experți. Recunoașteți personajul? Este unul dintre preferații mei actori, are un nume, îl cheamă Jim Carrey și cred că el înglobează și întruchipează toate cele 3 strategii. Și empatie, și entuziasm, și efort. Fotografia asta are 3 zile. Acum 3 zile, arăt încoace că am un ecran, să știți. Acum 3 zile, Jim Carrey a ținut un speech de introducere la o universitate din statul Iowa. Și a spus o poveste cu care eu am rezonat într-un fel, pentru că m-a făcut să zâmbesc amintindu-mi de interacțiunea cu taică-meu. Jim Carrey zice, taică-meu ar fi putut să fie un comediant extraordinar, excepțional. Problema e că s-a făcut contabil. Și am zis, ce interesant! Și concluzia lui a fost următoarea și poate merită reținută și mi se pare fabuloasă. Și concluzia sună cam așa. A zis, taică-meu a fost contabil și a făcut foarte mult efort. Rezultatul a fost că după câțiva ani a renunțat. Pentru că era extrem de frustrat. Și după ce a renunțat, noi a trebuit să ne descurcăm și ne-a fost foarte greu. Și concluzia mea, zice Jim, este următoarea. Este următoarea. Poți să eșuezi făcând lucrurile care nu-ți plac. Așa că mai bine eșuează făcând ceea ce iubești. Și cu siguranță că entuziasmul este preferatul lui, m-am gândit. Dar imediat, pe Twitter, au apărut niște reacții. Un om pe nume Mark Andreessen, care este cofondator la Netscape, a scris cam așa. Zice, să faci ceea ce iubești, asta este un sfat destructiv pentru carieră. El vine de la oameni de mare succes, dar nu știm care sunt poveștile oamenilor care nu obțin succes în acel domeniu. Se pare că nu e entuziasm, e soluția. Mai ales că acești oameni sunt în domenii extrem de competitive, cum ar fi media, sport și antreprenoriat. Și atunci, ceea ce trebuie să faci este să contribui, adică acea empatie socială de care vorbeam mai devreme. Trebuie să contribui. Nu să-ți urmezi pasiunea, trebuie să contribui. Și dacă contribui, rezultatul o să fie, și aici m-am blocat, rezultatul o să fie că o să fii satisfăcut
de ceea ce faci. Și în viața mea ajut foarte mulți oameni, în viața mea profesională, să-și dea seama care e drumul lor în viață și drumul către performanță. Cu asta mă ocup de 20 de ani aproape. Spun cu smerenie și cu mare bucurie. Și mai am un minut. Și făcând chestia asta, mi-am dat seama că, ok, nu cred că asta e soluția, pentru că sunt destui oameni care contribuie prin diverse corporații și sunt storși ca niște lămâi și când pleacă de acolo se simt goliți de sens. Ați cunoscut astfel de oameni? Nu mă refer la cei din sală. Și am săpat pe internet și am găsit un alt articol al unui domn pe nume Mark Cuban, care este om de afaceri care apare inclusiv în emisiunea Shark Tank. Și foarte pe scurt ce spune el e așa: nu-ți urma pasiunea, nu-ți urma entuziasmul, urmează efortul. Urmează efortul pentru că atunci când urmezi efortul se întâmplă următorul fenomen. Foarte interesant, zice, muncești din greu, asta înseamnă că devii bun. Când devii bun, o să te bucuri de ce faci. Când te bucuri de ce faci, devii pasionat. Și atunci se întâmplă niște chestii mișto. Și mă uit așa și zic, ia uite ce legătură interesantă. Deci muncești din greu și devii pasionat. Dar eu știu în viața mea că nu e așa. Pentru că mulți oameni care vin la mine și îmi cer sfatul, au muncit din greu, de la au sărit capacele în niște medii și contexte în care nu au putut să devină pasionați. Și atunci care e soluția? Și cu asta vreau să vă las. Vreau să vă las cu 3 întrebări. Soluția este să intersectezi cele 3 cercuri. Și spui o întrebare foarte clară. Ce-mi place? La ce mă pricep? Și ce se cere? Și la intersecția dintre ele ești tu. Și ăla este momentul în care ți-ai găsit drumul către expertul din tine și către omul pasionat care ești. Pentru că ceea ce îți place este de fapt ceea ce te entuziasmează. Lucrurile la care te pricepi sunt cele pentru care pui suficient efort ca să devii bun. Iar ceea ce se cere este empatia pentru semenii tăi. Iar ce e în centru este inspirația pe care o transmiți atunci când le trăiești pe toate cele 3. Vă mulțumesc!